Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem cum va fi perioada 15-22 iunie pentru cei din zodia Gemeni sau cei cu ascendentul în zodia Gemeni. Haideți să vedem cum va fi această săptămână pentru cei din zodia Gemeni. Pentru voi, această săptămână 15-22 iunie este, în primul rând, o săptămână de reflexie. De ce spun acest lucru? Pentru că voi tot așteptați să se schimbe ceva, dar ideea este că tot voi nu ați vrea să se schimbe absolut nimic. Te afli într-o stare de nemulțumire emoțională cronică, dar refuzi să vezi oportunitățile reale din jurul tău. Ai tendința de a rămâne agățat sau agățată de o fantezie sau o poveste care nu se mai întoarce. Dacă rămâi în pasivitate emoțională, alegi autotrădarea, îți anesteziezi sufletul în loc să îl hrănești. Această săptămână este finalul unei dureri, o trădare, un abandon sau chiar un eșec care a lăsat urme adânci, dar tu încă te învârți în cerc. E timpul să te ridici pentru că nimeni nu o va face pentru tine. Vulnerabilitatea pentru voi e putere, dar trebuie să știți să o și folosiți. Așa că aceste cărți ne spun că aveți nevoie să vă reconectați la emoțiile voastre reale. Poate ați fost prea mult timp în modul de supraviețuire, iar acum sufletul vostru cere tandrețe. Dar nu este vorba de orice tandrețe, ci de una adevărată. Vindecarea voastră începe când veți recunoaște unde și ce vă doare, fără niciun fel de rușine. Mi-e foarte clar că aceste cărți ne indică inclusiv anxietate, insomnii, regrete și frici care vă sugrumă, dar adevărul e mult mai amplificat pentru că nu mai spui ce simți, nu mai ceri ce ai nevoie și nu mai trăiești autentic. Din punct de vedere al carierei, ai idei foarte multe, dar mintea îți joacă feste. Te îndoiești foarte mult de valoarea ta. Poate cineva te-a făcut să simți că nu ești suficient sau suficientă, că nu meriți mai mult, dar adevărul e altul, ai tot ce-ți trebuie, îți lipsește curajul să te miști. Din punct de vedere al casei, spațiu personal, ai o liniște aparentă, dar sufletul nu se simte acasă. Posibil să te simți deconectat sau deconectată de locul în care trăiești sau să simți că acel acasă nu mai este același. Poate nu te mai regăsești cu cineva din spațiul tău, familie, partener sau poate doar e prea multă tăcere și prea puțină prezență reală. Ceea ce trebuie să știți voi este că un loc devine acasă doar când îți permiți să fii pe deplin tu, indiferent dacă ești vulnerabil sau nu. Dacă în permanență te ascunzi, nici măcar pereții casei nu te mai recunosc. Din punct de vedere financiar, nu lipsa banilor e problema la voi, ci mai degrabă lipsa structurii. Ai capacitatea să produci bani, dar energia ta e risipită în prea multe direcții. Poate te autosabotezi financiar pentru că în subconștient nu te simți suficient de demn sau demnă de abundență.
E bine să schimbi tiparul și gestionează, planifică și chiar cere mai mult. Banii vin când acționezi din încredere și nu din frică. În iubire, poate fi vorba de un final, o dezamăgire sau poate chiar inclusiv de un potențial nou. E o durere care încă sângerează, dar adevărul e că finalul ăsta ți-a salvat sufletul, pentru că nu era iubire, era codependență, frică de abandon sau chiar idealizare, dar apare o energie nouă care aduce o iubire mai sinceră, dar fragilă. Va cere să fii vulnerabil sau vulnerabilă din nou și chiar fără mască. Surpriza pentru voi, o eliberare mentală neașteptată, s-ar putea să vină un moment de claritate bruscă sau un mesaj care îți confirmă ce intuiția ta ți-a spus de mult. Va fi surprinzător nu prin ceea ce aduce, ci prin curajul pe care îl trezește în tine. Poate fi vorba de o discuție salvatoare, poate fi un vis revelator sau o despărțire care de fapt e începutul tău. Sau poate să fie inclusiv vorba de o împăcare. Ca și concluzie finală, per general, adevăr și final, nu mai merge cu pansamente pe răni adânci. În carieră ai nevoie de curaj, nu lipsa de valoare te ține pe loc, ci frica. Din punct de vedere al casei, urmează reconectare, fă-ți spațiul sacru și nu-l mai trăi pe pilot automat. Din punct de vedere al sănătății, eliberare mentală, mintea ta țipă pentru că nu o mai asculți. Din punct de vedere financiar, claritate și structură, nu-ți mai risipi energia, stabilește priorități. În iubire, renaștere emoțională, ce s-a terminat te eliberează, nu te pierde. Surpriză, conștientizare puternică, adevărul te rupe și te vindecă. Deci pentru voi este o săptămână, aș putea spune, această perioadă 15-22 iunie, o săptămână destul de importantă, o săptămână care vă ajută să dați drumul la tot ce nu mai este benefic pentru voi și să luați doar ceea ce vă aparține, doar ceea ce vă face să fiți voi înșivă. Aici este nevoie să vă mai ascultați și inima, nu doar mintea, să fiți și în modul de vulnerabilitate, nu doar în modul de rațiune, pentru că inima vă spune clar ce trebuie să faceți pe mai departe și cum. Doar că trebuie să și ascultați. Bineînțeles că acest lucru depinde de fiecare dintre voi, cât de mult vă doriți să vă ascultați inclusiv inima, nu să gândiți totul doar rațional. Aici voi trebuie să fiți atenți inclusiv la visele pe care le aveți, pentru că o parte dintre voi este posibil să aveți inclusiv vise premonitorii sau să aveți acel vis care face cumva în subconștientul vostru un click și vă ajută foarte mult să luați niște decizii mult mai bune pentru voi. N-ar fi nimic, aici ar fi o situație de genul din când în când să mai luați și pauze și efectiv să stați cu ochii închiși și să vedeți exact ceea ce vă vine în minte, ceea ce vrea să vă spună inima, ceea ce vrea să vă spună subconștientul și cum să acționați. Ascultați-vă intuiția, pentru că intuiția voastră este una foarte bună, doar că poate nu întotdeauna o ascultați așa cum ar trebui. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!